Bună seara tuturor! Suntem aici pentru că mâine începem un training de formare cu un grup de oameni care doresc să învețe metoda constelațiilor de familie și am decis să facem și o conferință pentru publicul mai larg, pentru cine dorește și, bineînțeles, pentru cei care sunt la formare. Mă bucur să fiți în număr mare, aici și online. Invitata acestui training este Jutta Herkel. Este un om cu experiență foarte mare în metoda constelațiilor și psihoterapie. Este psihoterapeut de formare. A lucrat cu Herkel foarte mulți ani. I-a tradus cărțile, deci un om cu foarte multă experiență și de viață, și în metoda constelațiilor de familie, și în ceea ce înseamnă conceptele sau profunzimea acestei metode. Mâine vom vorbi despre introducere, sau vom avea acele aspecte introductive de metodă, iar astăzi, împreună cu Jutta, am hotărât să vorbim despre relația de cuplu. Jutta va prezenta mai mult cum vrea să abordeze subiectul. So, Jutta, you are welcome here. Thank you. In Constanta, near to Pavia. You are invited to talk about couple relationship, the way you want to tell us what's most important for you after so many years of experience. Thank you very much. Okay. Welcome to you all. And Bine v-am găsit pe toți. I was thinking, obviously, the topic of couple relationship is a very essential one, is a very big one. Desigur, acest subiect al relației de cuplu este unul de esență pentru viața noastră și foarte mare. So, I was, there's a whole portfolio of the orders of love concerning couple relationships. Și este un întreg portofoliu care vorbește despre legile iubirii, în perspectivă sistemică, în relația de cuplu. And I learned a lot of things when I started first 30 years ago. Acum 30 de ani am învățat Embracing constellations. Am învățat o mulțime de lucruri îmbrățișând Or the systemic perspective metoda of constellation constelațiilor according to how Bert Hellinger's interpreted it. sau perspectiva sistemică pe care o aduce metoda constelațiilor în psihoterapie, în acord cu felul care Bert Hellinger vede aceste lucruri. And I want to tackle it today. I want to talk about it, one aspect of it. Astăzi aș vrea să ating un aspect, un singur aspect al acestui. But this aspect is also all-compassing in some way. Dar acest aspect atinge totul într-un anumit punct de vedere. And looking at presence, Și anume să ne uităm un pic la ceea ce înseamnă prezența în relația de cuplu. presence in relationship. Prezența în relație. What do you understand of presence, being present? Ce înțelegeți voi prin a fi prezent? I want to gather a little bit what you think. Să-mi spuneți un Just a pic definition of what presence means for you. ce părere aveți voi sau cum definiți voi prezent? Just, I'd be interested, just a few people, Sau dacă ați auzit de just give us a kind of a line. E cineva care dorește să vorbească? Courage, courage. Cineva care are curaj? Yes. Eu mă gândesc că prezența pentru mine este să fiu prezentă în emoțiile mele, în ceea ce simt eu. To be present in what I feel, in my feelings. Și să fiu prezentă și în
prezentă în mediul în care sunt. And to be Deci present sunt aici. in the environment. I'm here and now. Asta trebuie să spui. Am adăugat. Anybody else? Mai e Anything to cineva? add? Yes, please. Să fii conștient de fiecare pas, fiecare mișcare, fiecare gând, To emoție, be aware of să fii conștient aici every și acum, movement, every step, atât la interior cât și la exterior. every feeling and thought and Gânduri, inside and outside. What do you think is also being present in relationship? Ce înseamnă să fii prezent în relație? What belongs to that? Ce Apart aparține from relației? where you are. Și nu aveți apă. Cred că este Just vorba to extend it a little despre bit. empatie, I think it's about empathy, despre înțelegerea emoțiilor și atitudinii celuilalt, about understanding and the attitude of the other, Și despre implicare. and about engagement, involvement. Anybody else? On this side, maybe have one comment as well. Să fii vindecat emoțional. To be healed, emotionally speaking, to be healed. Can I add something? I mean, to turn it another. Yeah. What does it mean not to be present? To be absent? Well, most of us are in relationships Maybe very we know. often not present. We know better, maybe. So it's like, and because we're triggered, Deoarece suntem stimulați, so triggered to something that is, I will talk about it in a minute. voi vorbi imediat despre asta. So I just wanted to collect a little bit, Am vrut doar să to put colectez, you into the frame of ca presence. să ne punem cu toți în cadrul la ceea ce înseamnă a fi prezent. And I would like to start, Aș vrea să încep. I'd like to start and to finish the theoretical part with a meditation. Partea teoretică să termin cu o meditație. And the first is, I want to, while you are sort of centering yourself, I want to share with you some of me, of how I see my work and how I see presence in some way. În timp ce încercăm să ne centrăm un pic, eu să vă împărtășesc cum văd prezența în cazul meu personal, în munca mea interioară. And it's a poem. Acum o să vă citesc un poem. It's a poem by Hafiz. Un poem al lui Hafiz, un poet sufi, persan, Of the 14th century. din secolul XIV. Who has heard this word? A auzit cineva despre el? Era prieten sau înaintea lui ceva. And the title of the poem is It Happens All the Time in Heaven. Iar titlul este următorul. Se întâmplă mereu în rai. It happens all the time in heaven, Se întâmplă tot timpul în rai. and someday it will begin to happen again on earth. Și cândva va începe să se întâmple din nou și pe pământ. That men and women who are married, Că femeile și bărbații care sunt căsătoriți, and men who are lovers, femeile și bărbații și femeile care sunt iubiți, and women who give each other light, și femeile care își oferă Încearcă. una celelalte lumina, often will get down on their knees deseori vor fi îngenunchiați. and while so tenderly holding their lover's hand, Și în timp ce țin cu tandrețe, atât de tandru, mâna celui pe care îl iubesc, with tears in their eyes, cu ochii în lacrimi, will sincerely speak, saying, într-un mod sincer spune, My dear,
dragul meu sau draga mea, how can I be more loving to you? cum aș putea să fiu mai iubitor cu tine? How can I be more kind? Cum aș putea să fiu mai bun? So Se întâmplă mereu. I thought it gives you a little bit, it opens the frame. Sper că asta să deschidă un pic cadrul la ceea ce dorim să transmitem astăzi. So how to become more present in relationships? Cum să devenim mai prezenți în relații? In my therapeutic practice over the last 35 years, În practica mea terapeutică în ultimii 35 de ani, how to be the question of how to be more present to oneself and the other problematica despre cum să fiu mai prezentă la mine însă și către celălalt has been the essence of most of my personal developmental work and my therapeutic endeavors. a fost esența călătoriei mele interioare și lucrului meu interior. In reality, that inquiry and the understanding of the concept of presence has been much more part of the spiritual, religious and mystical traditions. În realitate, această problematică a prezenței a fost mai mult, a făcut mai mult parte din zona spirituală și mistică. As, for example, I mean, a poet of the 14th century talking of what is După cum vedeți, un poet din secolul XIV very current as well vorbește in our time today. despre ceea ce este la fel de important și de prezent în zilele noastre. But recently, this concept of presence Însă, recent, acest concept al prezenței has been integrated much more into the therapeutic a field. fost integrat din ce în ce mai mult în câmpul terapiei, psihoterapiei. And all aspects of that, Și toate aspectele looking at trauma prezenței, and what stops us from not being present, de exemplu, să ne uităm la traumă și la ceea ce ne oprește să fim prezenți, or what triggers us not to be sau present, ceea ce ne stimulează, ne provoacă în așa fel încât să ne pierdem prezența, has been particularly globally attended to a fost abordat din ce în ce mai generalizat. during the pandemic, when we didn't have the presence of the other to that extent or too much of it. La nivel global, în timpul pandemiei, când ori nu am avut prezența celuilalt, ori a fost prea mult. So it's like a paradox. On one level, we were Era un paradox. locked in and locked up, locked down, Eram închiși, and yet a global understanding increased. și totuși înțelegerea în plan global a crescut. And understanding that what concerns us all, not that the world is any better for it, unfortunately, Și să înțelegem ceea ce ne privește pe toți. Asta nu înseamnă că lumea a devenit mai bună, din păcate. so looking at presence in my work and in our work, Dacă mă uit la prezență, ceea ce privește munca mea și munca aceasta în constelație, I want to say a little bit about systemic aș constellations. vrea să vorbesc un pic și despre constelațiile sistemice. Who is totally new to this? Cine nu știe nimic despre constelații? Mâna sus. Okay. Vă încurajez. I'll check with you later on if you took something interesting from it. O să vă întreb mai târziu dacă mi s-a părut ceva interesant ăștia care ați ridicat. Deci dacă e ceva cu totul nou. It has become an important tool in gauging where our place is in our family and in our system. Metoda aceasta este un instrument important în a înțelege
care este locul nostru în familie și în sistemul nostru. So we set up Adică, an issue that you might bring, reprezentăm o problemă pe care o persoană o aduce, something you want to improve on, something you want to change, something you want to ceva ce vrei understand. să îmbunătățești, să înțelegi, să schimbi. Because many things, many patterns in our behaviors comes from generations back. Deoarece multe tipare din viața noastră Our Vin- family of origin. vin din familia de origine sau din generațiile anterioare. So I can work with it when I set up representatives. Când aleg reprezentanți și îi poziționez în acest spațiu, pot să lucrez cu problema respectivă. For example, setting up my intention. De exemplu, dacă îmi reprezint intenția What mea, is my intention? care este intenția? Knowing as a facilitator, knowing a little bit of the background in the interview, in the first initial interview, Înseamnă să știu câte ceva despre istoria persoanei în interviul inițial, background-ul ei. I have, it presupposes the understanding that everything in systemic work of constellations is understanding exclusion and inclusion. Foarte important despre munca sistemică este să înțelegem excluderile și includerile. Cine a fost exclus și cine ar trebui inclus. And an inevitable identification in future generations with those who have been excluded or harmed in Și previous înțelegerea generations. faptului că identificarea, adică pierderea propriei identități, înseamnă identificarea cu cei care au fost excluși din generațiile anterioare. We all come from parents or grandparents or great-grandparents who have been through 2 world wars, Noi toți provenim din părinți sau bunici sau străbunici care au who fost, carry a lot of pain and care au fost în cele două războaie mondiale sau într-unul dintre ele și care au ieșit din aceste tragedii ale omenirii cu multă durere și care au purtat această durere toată viața. so many of our ancestors have been harmed and have harmed. Deci mulți dintre strămoșii noștri au fost răniți și la rândul lor și ei au rănit. The other, L-au rănit pe celălalt. the enemy. Adică cel care era inamicul atunci. Sometimes we become entangled with a person Devenim încurcați cu o persoană and we don't understand exactly why. și nici măcar nu înțelegem de ce. Until we find the connection to an event, Până când înțelegem, găsim conexiunea cu un anumit eveniment, often in our family history, deseori în istoria noastră de familie, or further back or more closely, we can see these things when we set up who was relevant to the și issue putem înțelege toate aceste lucruri atunci când le configurăm în spațiu, le reprezentăm that I bring. și vedem cine este de fapt relevant pentru problema pe care eu o am astăzi și vreau să o abordez. Because we are connected to a family field, Deoarece noi suntem conectați cu un câmp de familie, energetically, din we punct are de vedere connected energetically. energetic, suntem conectați. We carry in our DNA and in our epigenetic structure, În dorsul sacru. in our psyche, Deci, noi purtăm în psihismul nostru, dar și în structura genetică și în funcționarea epigenetică, această informație care este în câmp, este energetică. we carry the history. Practic, purtăm istoria familiei în interiorul nostru. Being present in one's life Uh, does not only depend on you, A fi prezent în viața noastră nu depinde doar de noi. what often stops us is conditioning through personal trauma
Ceea ce deseori ne blochează sunt condiționările pe care le-am primit prin traumele noastre personale. Trauma that happens in a family system, Prin traumele care s-au întâmplat în întreg sistemul de familie in a culture, sau chiar într-un cât mai larg, cum ar fi country, cultura, țara respectivă and the era we live in. și chiar în epoca în care trăim. Poate să fie o traumă la nivel global. So strangely, entanglements or the result of these În mod ciudat, trauma are also a chance and an Rezultat- opportunity for healing within the system, încurcătura și rezultatul acestei traume este în același timp și o șansă pentru vindecarea întregului sistem. to heal those parts that are traumatized. Și pentru a vindeca acele părți care sunt traumatizate în noi. And what that means is often forgotten in our memory, Și care deseori in sunt our conscious memory. uitate în memoria noastră conștientă, le devin inconștiente. I'm now in my 70s, Eu acum sunt în anii 70 ani. and I was only able to work on some big trauma Și am that fost only came up. capabilă să lucrez asupra unor traume mari, sau unei traume mari care a tot venit, At the beginning of my 70s, la începutul decadei 7, adică când am început să de la 70 de ani acolo. and last year, as a consequence Ca o of what happened consecință in the pandemic and what a happened pandemiei afterwards, și and după of aceea, big losses in my family system, și pierderilor majore pe care le-am avut în and sistemul my de own familie. illness at the time, so everything Bolilor together, mele, toate astea I suddenly was triggered a fost brusc provocată, stimulată of these traumatic events in my own childhood. de aceste evenimente, în așa fel încât au ieșit la suprafață evenimente traumatice din copilăria mea. I've been 40 years a therapist now, Sunt de 40 de ani terapeut and before that I was in training and in și therapy, înainte de asta am făcut formare, terapie and I never had dared to bring this up. și niciodată nu am îndrăznit să ating aceste puncte dureroase. I knew of it, but it was Știam, an event outside. dar era un eveniment la care mă uitam într-un mod abstract, And în afară. during the last year, I began to actually feel. Și în ultimul an am început, de-abia am început să simt. The first time some news came on that had nothing to do with me, În prima dată a fost când mă uitam la știri, n-avea nicio legătură cu mine, but it was a persecutory event, dar era un eveniment de a political persecuție, event. o persecuție politică undeva într-o țară. And I started shaking. Și am început să tremur. I was sitting in the car listening to the Stăteam în news. mașină, ascultam știrile. So I just want to say how, on some level, how glad we are now that we have constellations where we can maybe access these things that Sure. happened. Vreau să vă spun, de fapt, este cât de mulțumiți ar trebui să fim că avem acest instrument al constelațiilor, în care noi putem să atingem Invisible pictures. We aceste access them imagini invizibile pe care le avem în interiorul nostru. in a constellation because people move or express Pentru că într-o their constelație emotions, not what they think. deci se mișcă, simt și nu spun doar ce gândesc. Este ceva foarte viu. So, since we rely on feeling and energy that moves us Atât timp când physically ne bazăm pe in the room and in a picture, emoțiile și energia fizică care ne mișcă, care mișcă imaginea din cameră, ceea ce vedem, we get
together with the information that the facilitator gathers, împreună cu informația pe care facilitatorul o pune la un loc, we get an image putem să avem o imagine and an understanding și o înțelegere that something has happened that stops us being present in the here and now. că ceva s-a întâmplat care ne-a oprit să fim prezenți aici. Sometimes it triggers memory in the person of some information. Anumite informații stimulează emoții în persoană. Not long ago, I had a constellation with one of my clients Nu de mult am făcut o constelație cu unul dintre clienții mei, who wanted to improve the relationship with her mother. care vrea să-și îmbunătățească relația cu mama. And she felt it jarred very often. What? It jarred. Her mother wasn't present. Injure. No, Ignore. no, it clashed. Clashed. Yeah. Her mother jarring means when something rubs and is not very positive. Mă rog, cum? Nu, se simțea mereu în opoziție și conflict, în tensiune cu mama. So an irritation. Era o iritare care And a putea non-presence, right? și era o lipsă de prezență, practic. She didn't see her. The mother. Didn't see her. Mama nu o vedea, nu a văzut. And we started Am început constelația. with her intention. Am reprezentat intenția. The intention started looking at the floor Intenția a început să privească la next to podea, her. lângă ea. Then I brought in the mother, Apoi am introdus mama and the mother, she was in the middle, and the mother looked to the other side on the floor. și mama s-a uitat în cealaltă parte a poderii. But exactly in the same physical position as the intention. Dar exact în aceeași poziție, simetrică cu intenția. So I put somebody there, Am pus pe cineva acolo, and then I said to her, "Look, we don't know, but maybe this has to do with somebody in your system, și right? Or i-am somebody." spus clientei, nu știm exact, dar poate că asta are legătură cu cineva din sistemul tău. Somebody who has died, Poate cineva care a murit or somebody who has been harmed, sau care a fost rănit. who has been killed. I So- said, I gave examples. I Ucis. said maybe Am dat exemplu. a murder or. Poate e o crimă And she said, "Ah," she said, și a adus "I aminte. have a great uncle Spune, in aveam Ireland, un unchiul mamei, de fapt, în Irlanda. and a great uncle of the mother, right? I mean, Great an uncle of the mother. Da, yeah. deci era unchiul mamei. And he came to England at the time of Jack the Ripper, who was a mass murderer. El a venit în Anglia pe vremea lui Jack Spintecătorul, care ucidea serial killer femei. So the uncle was arrested on Unchiul a fost suspicion arestat. of being examined as Jack, or looked at as Jack the Ripper. Și a fost suspectat ca fiind, de fapt, el Jack Spintecătorul. And while he was in prison, Și în timp ce on remand, el era în închisoare, another murder happened exactly with the same signature. s-a mai întâmplat o altă crimă cu aceeași semnătură a lui Jack Spintecătorul. So she said, I don't know anymore. So he was released, El a fost eliberat, bineînțeles, and that was the end of the story. și asta a fost sfârșitul poveștii. Apparently. But she said, I will ask my brother this afternoon in the break. Dar în I pauză don't quite understand, but you triggered something in a me. spus, o să-l întreb pe fratele meu, eu nu știu, nu înțeleg prea bine, dar ceva m-a atins. Și l-a întrebat pe fratele în pauză. So
she asked him, and then after the break, she said yes. He had killed somebody in Ireland in a pub argument. Și a spus, de fapt, și unchiul acesta nu era Jack Spintecătorul, dar ucisese pe cineva în Irlanda într-o ceartă. And escaped. Și a fugit. De fapt, a fugit în Anglia și apoi a scăpat, ieșind de sub suspiciunea că este Jack Spintecătorul, a scăpat de tot și de crima pe care a făcut. So, there was a connection. Deci exista o conexiune acolo. With carrying something. A purta ceva în suflet. The mother was carrying something from her line. Ce purta mama? Purta ceva de pe linia ei, un sentiment. He did not stand up to his responsibility. Și the great uncle. Pentru că unchiul nu-și asumase, nu plătise pentru responsabilitatea lui, unchiul mamei, atunci mama reluase asupra ei. It manifested itself in the family line. Și s-a manifestat deci această lipsă de asumare pe linia de familie. And this was something only, the understanding of wanting to improve the relationship. Deci vedeți de unde vine dorința de a îmbunătăți relația, de fapt unde poate să ducă. There had already other things had happened in the system, very grave things. Erau deja și alte lucruri grave care se întâmplaseră în sistem. Relationship. În propria ei relație, de exemplu. In the relationship, the mother left when her daughter was 13 years old. În relația pe care mama o părăsise cu tatăl când fiica avea 13 ani. The brother who was 3 years younger than her was abused in boarding school. Fratele care era cu 3 ani mai mic decât ea fusese abuzat în internat. And had never been able to work. So the brother wasn't her brother. Iar fratele n-a mai fost niciodată capabil să lucreze. So these dynamics, they come bit by bit. Aceste dinamici au ieșit, vin put light on in this work, understanding the generational. Înțelegând în felul acesta legătura între generații, legătura disfuncțională între generații. So how can we define presence? Și atunci, cum putem să definim prezența? I'll give you one that I have worked through and worked with. Eu vă dau o definire a mea cu care am lucrat și pe care am cizelat-o. Contemplating it, of course, adding to your notions that you gave. Adăugând la ceea ce și voi ați spus. Being present is heightened perception. Heightened perception. Attunement. Este o percepție înaltă, o armonizare to ourselves, la noi înșine, and to our relationships, la relațiile noastre, as well as the world around us. La fel de mult ca și la lumea din jurul nostru. Or we could say that having found sau am putea spune that being present is having found the right place in terms of our inner space and the space outside of us. Putem spune că a fi prezent înseamnă să găsim măsura exactă, the right measure of inner place, of having found inner space, a găsi spațiul interior, and in relation to the other, și în relație cu celălalt, to our partner, partenerul nostru, and to have this space in relation to outside of us, și in the avea bigger world. acest spațiu în relație și în relație cu lumea mai largă. On one hand, it's a big ask. Pe de o parte, este o sarcină foarte mare. We need a consciousness that surpasses loyalty to the sufferer, to suffering. Deoarece avem nevoie de o conștiință sau de o conștiință care depășește dorința noastră de a fi loial suferinței din familie, care este foarte mare. Our Conștiință foarte înaltă. system,
to suffering, loyalty to suffering in our family Deci system. avem această loialitate față de suferința care s-a întâmplat în familiile noastre de origine și în întreg sistemul. Particularly our parents. Și mai ales cu părinții noștri avem această loialitate. And greater understanding of the consequences of our inner stance. O înțelegere mai bună a consecințelor stării noastre interioare. And our actions. Și ale acțiunilor noastre. This consciousness is at a level where we understand reactiveness. Această conștiință este la un nivel la care noi putem să înțelegem reactivitatea as being trapped in some trauma ca fiind de fapt from the past. Ca și cum suntem prinși într-o capcană, într-o traumă din trecut. Asta este reactivitatea. Omul este prins într-o capcană din trecut, într-o traumă din trecut. Nu mai e prezent, e traumă. Every time we are reactive, it might come on some level from a natural impulse to defend ourselves. De fiecare dată când suntem reactivi, ar putea să vină dintr-un impuls natural de apărare, ceea ce este legitim. Oftentimes it has to do with the experience in early childhood. Însă deseori nu este adecvat situație, ci are legătură cu experiențele din copilărie. And not with what is going on in the here and now. Deci nu cu ce se întâmplă în momentul de față. It's just triggered. The other triggers us. Celălalt doar provoacă, stimulează în noi o trăire care nu aparține acestui moment. And then it is as if we are put back into this place. Și apoi se întâmplă ca și cum regresăm și mergem în timp, în locul, în momentul și în situația în care am fost atunci. Where we have been hurt. În care am fost răniți. But it's important in our, obviously where we have been hurt in early childhood, right? Adică în copilăria noastră. We carry, of course, we carry awareness of it on some level. Deci, desigur că ne aducem aminte, avem conștiința la un anumit nivel, cel puțin intelectual, că da, s-a In întâmplat this asta. hidden memory that could be on a cellular level as well as psychic level. Există o memorie ascunsă la un nivel celular, dar și psihologic. And therefore there is a drive to find out, to give meaning to our experience. Și există un impuls de a da sens experienței noastre. And to resolve something. Și să rezolvăm ceva. De aceea iese mereu. And it's played out most forcefully in our strongest desires and passions. Și se întâmplă în cele mai puternice, cele mai pasionale și strongest, în cele mai puternice dorințe ale noastre, adică desires and passions și pasiunea ale noastre. in our intimate relationships, of În course. relațiile noastre, bineînțeles că acolo suntem cei mai vulnerabili, cei mai sensibili, așteptările cele mai. But we are also faced then with our most unconscious patterns and trauma. So the relationship brings up. Almost lost me. I wonder why. Because the phrases are very English. Well, it's very English, but it touches us, and Yes, it's but I need to get the sense of it. yeah, the sense of the whole then. So it's played out most forcefully in our intimate Deci e clar, se relationships. petrece cu cea mai mare putere în relațiile intime, asta e clar. Da? Where we have our most strongest desires Pentru că and acolo passions. avem cele mai puternice pasiuni și dorințe în relațiile noastre intime. And yet we are also faced Și totuși, at the same time with our unconscious patterns în and același timp, trauma. ceea ce este la lucru este tiparul traumei care încă nu este conștientizată și încă nu este rezolvată.
So, and yet is our biggest opportunity to resolve things, to Totuși, develop. chiar și atunci, de fapt, momentele acestea sunt cele mai mari oportunități să ne trezim și să, de fapt, să rezolvăm traumele care tocmai se întâmplă. The question Are is, sens ce spun? how can I stay present Întrebarea este cum pot să rămân prezent în momentele acelea. to myself, even if I'm triggered? La mine, însă, chiar în momentul, chiar dacă sunt provocat, chiar dacă sunt stimulat. Are sens pentru voi? Da. How can I stay fresh and alive Aș in putea my să- relationship Să fiu proaspăt și viu în relația mea, without being drawn into fără să reactiveness? fiu absorbit în reactivitate. How can I have my right place Cum să am propriul meu loc just în relație and find greater competency in relating? și să-mi găsesc o competență mai înaltă în relație, în relaționare. For me, it depends Pentru mine, how much I can stay in my inner space and pentru mine depinde cât de mult pot să stau în spațiul meu interior evaluate Și and să- occupy and maintain the outer space in relation to the other. și să evaluez și să ocup spațiul exterior în relație. It also means I have to give up Asta mai înseamnă că loyalty trebuie să renunț la loialitate to the collective conscience of Față de my family system. conștiința colectivă a sistemului meu de familie. So insight and movement can often begin through a constellation. Înțelegerea și mișcarea pot deseori să înceapă prin intermediul unei constelații. So when I go back to the example I gave you of this woman, Dacă revin la exemplu pe care vi l-am dat, very competent, very Această femeie. successful foarte in competentă, de succes her work, în munca ei and yet și totuși not achieving a relationship, nu avea o relație. a successful relationship, De succes. not even achieving a better understanding with her mother. Nici măcar nu avea o relație cele mai bună cu mama ei. In looking at this bigger picture, Când a văzut această imagine mai and largă, we have healing sentences of which we will talk over the weekend as well. avem intervențiile, să spunem, prin fraze vindecătoare, da? So, because through this visual picture Deoarece prin intermediul acestei imagini and with the visual help of a și cu facilitator ajutorul facilitatorului, of what is important in this picture, astfel încât să vadă ceea ce este important în imagine, I can find a sentence Atunci- of leaving what belongs pot să to găsesc o frază my family with them. care să separe, adică să lase ceea ce aparține familiei cu familia, iar eu să rămân doar cu ceea ce este al meu. Because through this visual picture, I can understand a deeper truth of why things are as they Din are. această imagine pot să înțeleg un adevăr mai profund, adică de ce mi se întâmplă aceste lucruri. For this possibility to happen, you need to be open. Ca acest lucru să se întâmple, We need to avem be nevoie să fim deschiși, in tune with our body să fim armonizați cu corpul nostru, as well as our mind. dar și cu mintea noastră. Giving ourselves space in silence to receive what is arriving. Să ne oferim spațiu în liniște, astfel încât să putem să primim ceea ce vine. In this space, În acest spațiu, the heart puts together again what the mind has taken apart. inima pune împreună ceea ce mintea a separat.
So in my workshops, I would invite during the initial conversation. Workshopurile mele, în timpul interviului inițial, I would invite him or her aș invita persoana care lucrează in a space of silence to formulate this intention. What is really your heart's desire? Într-un spațiu de liniște ca să-și formuleze intenția și să vadă care este dorința inimii sale. Ce dorește inima? And through this visual picture that is emerging, Această imagine vizuală care emerge, and sometimes feedback from the representatives și who are uneori și prin feedback-ul reprezentanților care helping this piece of work, who are standing in. Care reprezintă constelația. And don't forget, there's always a whole group sitting around it, holding the space as well. Nu e vorba doar de cei care reprezintă, este un întreg grup care conține acest spațiu. You are all very important. Toți cei care sunt aici, la fel ca și cei care reprezintă, sunt la fel de importanți. There's potentially more space for energy and information and movement to potențial flow. mai mult spațiu pentru informație, energie și un flux al mișcării. Inside him or herself În interiorul persoanei and to the other human beings or the partner. Și în interiorul celorlalți care au legătură cu constelația. Particularly in intimate relationships. Mai ales în relațiile intime. So this is the emphasis Deci acesta este on presence. accentul pe care eu vreau să-l pun. Ceea ce înseamnă prezență, pe care vreau să vi-l ofer. I just want to offer you another tool. Aș vrea să vă mai ofer încă un instrument. To practice. Ca să practicați. Increasing this inner space. Ca să creșteți acest spațiu interior. And therefore also an understanding the other. Și de aceea și de asemenea să înțelegem pe celălalt. And out of this emerges more presence. Și din asta rezultă mai multă prezență. Se numește it's a contemplation. Yes, there's a beautiful I want to give you an example of Bert Hellinger's work. Vă dau un exemplu din munca lui Bert Hellinger. Something he put together. El a pus împreună mai multe lucruri. Este o foarte frumoasă contemplare. Journey de ghidare interioară. In one of his CDs, Journey to the Core. Într-unul dintre there is a book as well. Într-o carte și un CD și audio care se numește Călătoria în interior. Călătoria în interior și în constelație. And there's and the meditation on consenting. Și meditația sau contemplarea se numește a consimți. Cei care au fost la mine So all in aid of developing tools. E vorba de a dezvolta instrumente pe care să le luați cu voi ca să fiți mai prezenți. Da? Ce facem noi cu consimțirea? Maybe place yourself in a sort of position of meditation. Luați o poziție mai meditativă. La viitorul mamage. Să fie coloana dreaptă. Mamagele e pe aici sau e mortenă? Unde e hamage? Consenting. Se numește a consimți sau consimți. A consimți. As soon as I have consented de îndată ce am consimțit to other persons as they are, cu celelalte persoane așa cum sunt ei, they can feel at ease. ei se pot simți ușurați.
As soon as I have consented to a situation as it is, De îndată ce am consimțit cu o situație, așa cum este ea, it changes. ea se schimbă. It reveals to me new possibilities for action. Și indică noi posibilități de acțiune. On an inward journey, I may experience that an obstacle stands in my way. Într-o călătorie interioară, aș putea să experimentez că un obstacol stă în calea mea. Often it is something that I have not yet consented to. Deseori este ceva la care încă nu am consimțit. For instance, De exemplu, a pain or a loss that I have not got over yet, o durere sau o pierdere peste care încă nu am reușit să trec. or something that must be resolved. Sau ceva care ar fi trebuit rezolvat. There's something else to which I must agree. Și mai este încă ceva cu care trebuie să fiu de acord. The time for that I still need. Timpul de care încă mai am nevoie. As soon as I have agreed that I need more time, De îndată ce sunt de acord că mai am nevoie de timp, time leaves me in peace. timpul mă lasă în pace. I may move on. Și eu pot să merg înainte. I experience something similar with my pain. Experimentez ceva asemănător și cu durerea mea. What happens when I agree to it? Ce se întâmplă când sunt de acord cu durerea mea? When I no longer try to get rid of it? Când renunț să mai scap de ea. When I take it close to my heart Când o iau aproape de inima mea. and I allow it to calm down in me. Și permit să se liniștească în interiorul meu. When I permit it to take the lead. Când îi permit să mă ghideze. Perhaps this pain wants to take me to something that I have lost sight of. Poate că durerea aceasta vrea să mă ghideze către ceva la care nu m-am mai uitat. For instance, another person. De exemplu, mă ghidează către o altă persoană. Maybe this pain guides me back to something that is waiting for recognition. Poate mă ghidează în spate către ceva care așteaptă recunoașterea mea. And for a solution. Și așteaptă o soluție. Therefore I stay with this pain. De aceea, rămân As it is. cu această durere exact așa cum este. The whole time. Întreg tot timpul. With this pain, something recollects itself inside me. Odată cu această durere, ceva se reașează în mine. It is that I pause on my inward journey in the moment. Exactly It is what? that I stop on my inward journey in the moment. Este pentru că mi-am oprit călătoria interioară din acest moment, Exactly here? exact aici, Or is the pain leading me on sau durerea mea m-a ghidat acolo. to a decisive step M-a ghidat către un pas decisiv because I have agreed to it? pentru că am acceptat asta. It takes me by the hand and leads me further and deeper. Durerea mă ia de mână și mă ghidează mai departe și mai adânc. When I simply surrender, what happens to my pain? Când pur și simplu mă predau durerii, ce se întâmplă cu ea? My pain too calms down Durerea mea and finds its peace. se liniștește și ea și își găsește pace. It closes its eyes Închide ochii, as if its work is done. ca și cum munca ei s-a terminat. As soon as I agree to everything as it is, De îndată ce sunt de acord cu tot ceea ce există, așa cum este, I gain precious time. câștig timp prețios.
As I stay in peace with myself, pe măsură ce stau în pace cu mine, something in me and inside me ceva grows din mine crește as if of its own accord. de la sine și în afara mea. When I have agreed to everything as it is, Când am început când am fost de acord cu tot ceea ce există, I feel free to engage in the essential aspects of life. atunci mă simt liber să mă angajez în aspectele esențiale ale vieții. I may move on in a decisive manner. Pot să mă mișc într-o manieră decisivă. The forces of life first collect inside, Forțele vieții mai întâi se adună, se colectează în interior only then do they turn to the outside. și numai după aceea se manifestă ceva în exterior. Insights are first perceived inside. Înțelegerea este în primul rând percepută în interior. After that, they set something in motion outside. Și după asta pun ceva în mișcare în afară. On our inward journey, we consent to everything as it is. În călătoria noastră interioară consimțim cu tot ceea ce există exact așa cum este. First to ourselves, În primul rând cu noi înșine, then to our situation, apoi cu situația noastră, to life as it is, apoi cu viața așa cum este and to the lives of other people. și cu viețile celorlalți. In this way, our inward journey Și felul continues outside as well. În felul acesta, călătoriile noastre interioare continuă și în afara noastră. Our journey to the core opens another space for us inside. Călătoria interioară deschide un spațiu, un nou spațiu în interiorul nostru. The German poet Rainer Maria Rilke called this Poetul german Rilke numește acest spațiu the inner space of the world. spațiul interior al lumii. In this space we relate to life in a more comprehensive way. În acest spațiu ne relaționăm cu viața într-un mod esențializat. We see it differently and we become different. Vedem diferit și devenim diferiți. And we turn to our everyday life, Și ne întoarcem în viața noastră obișnuită, somewhat changed. schimbați. What is the nature of this change? Și care este natura acestei schimbări? We are in its service aligned with another love. Suntem în serviciul vieții aliniați cu o altă iubire. So when we are truly present, Și atunci când suntem cu adevărat prezenți, we are also in this other love, suntem în această altă iubire, where we can see the other, unde putem vedea pe celălalt accept the other, și putem accepta pe celălalt, holding our boundaries and yet being având grijă de connected. granițele noastre și fiind în conexiune. So, A fost prea rapid? I like to stop here. Aș vrea să ne oprim aici. And maybe to have a break, Să luăm o mică pauză. and Bine then meditat. come together again. I don't want to open now Și for apoi questions. să revenim. Nu vreau să deschid acum momentul pentru întrebări. Poate după aceea. I think it's a special moment where we can Cred că este un moment special. Meditația asta e și foarte frumoasă și foarte profundă. the beginning of the first of the poem to the understanding Și acest poem
how presence is connected Prezența este conectată to our history, și cum prezența este conectată cu istoria noastră. our trauma, Trauma. and looking at some tools. De exemplu, și de asemenea ați văzut câteva instrumente. In a more spiritual way of Un mod mai spiritual. might help us Care ne-ar putea ajuta to find this presence. să găsim prezența. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. So we have Pauză. about 10 minutes. Yes. 10 minute de pauză. And then we'll do a constellation if Apoi you vă like. propun, dacă doriți, dacă vi se pare interesant, să facem o constelație. Că dacă tot ați venit, să vedem și Yes. mai ales cei noi. Cine? Ăia doi. The two of them would never see. Yeah. They were brought with force. Face 10 minute pauză. Pauză.